Bun venit la un subiect foarte, foarte important și foarte, foarte, așa să zicem, captivant. Despre ce vreau să vorbesc astăzi este despre creierul uman plus cripto și cu ce este egal. Este egal cu un dezastru. De ce spun asta? Fiindcă deciziile luate de creierul uman, anume în market, nefondate sau negândite, nu aduc rezultate pozitive. Aduc doar dezastru. Cum am spus și mai înainte, marketul cu deciziile luate de creier ucide. Și astăzi vreau să vă arăt prin unele imagini și să le analizăm împreună cam de ce este așa. Vă pun ecranul meu. Așa. Începem cu prima imagine. Este modelul, 5 modele cum trece mintea noastră și creierul nostru și în dependență de cât cunoaște și cum folosește cunoștințele anume pentru a lua decizii. În primul rând este vorba despre instinct. Fiecare persoană care nu are cunoștințe, dar vine în market, el lucrează după un instinct oarecare. Aici se rezumă la vorbe auzite din, nu știu, din împrejurimi sau decizii luate după unele cunoștințe oarecare care nu sunt fondate, anume ceea ce ține de finanțe, statistici sau macroeconomie sau ceea ce ține de mișcarea în market. Și eu cred că deciziile luate sub un instinct sunt cele mai greșite. A doua este faith. Adică dacă tu prima decizie ai început să mergi după un instinct și ai deja o practică oarecare sau ai deja ceva în spate, unele etape trecute, tu deja ți-ai căpătat cu o încredere încă mai mare și începi să iai decizii crezând că sunt mai corecte, dar într-un final tot sunt greșite. După ce ai trecut etapele de instinct și încredere, treci la preferințe. Te simți convins că ești corect în ceea ce făceai înainte, te simți convins că tu cunoști cum lucrează și care sunt mișcările marketului și iai preferințe în dependență de ego-ul fiecăruia. Și ne arată, spre exemplu, că decizia e corectă sau nu e corectă, eu prefer să fac așa sau iarăși asta băzând că ai ceva în spate bine prelucrat, dar tot este greșit. De la preferință și până la logic, adică o gândire rațională, ai trecut deja etapele de începere, fiindcă primele etape, să vă spun sincer, sunt etape care îți aduc și plusuri și minusuri. Adică dacă tu îți aduc minusuri că tu pierzi din banii tăi, of course, dar plusuri că ai o experiență și crezi că după experiența oarecare tu deja poți să iei decizii mai raționale. Logica în market este bună și este bună folosită, dar cred că trebuie să fie amestecată cu termeni bine stabiliți, care cred eu că deciziile anume îți vor aparține și deciziile bune anume îți vor aparține așa să zic mai simplu, mai pozitive și mai bune, da? Dar cel mai important și ultima etapă este evidența. Eu cred că este sistema, da, și dacă le combini sistema cu logica și anume informația, aici sunt foarte, foarte multe lucruri. Dacă le combini astea amândouă,
eu cred că tu poți să ai un succes, dar trebuie să treacă ani. Spre exemplu, dacă aici la instinct îți dai seama plus minus un an de zile, 2, să zicem, da, după ce ai așa o experiență în jur de 3-4 ani, mergi pe încredere, după ce mergi în jur de 4 ani mergi la preferințe și dacă vrei să miști, să dai, după ce ai experiența așa în trecut, vrei să miști să dai înainte, cred că pe bază logică și evidență tu poți să ai rezultate, dar trebuie răbdare și trebuie decizii luate bine. Ok. Dă să trec la a doua imagine. A doua imagine este dacă așa, anume psihologia în market și ciclul în market. Aici sunt descrise etapele, cam cum merge în creierul uman fără cunoștințe, fără o bază bine stabilită, fără a se informa, fără a trece unele etape, doar începând cu un capital, spre exemplu, el poate să vadă și să meargă retrăirile așa cum le-a avut pe parcursul unei perioade, da? Prețul și timpul. Începe cu, dacă v-a văzut marketul, începe cu disbelief, nu are încredere în nimic, când vede că marketul crește, începe să-și capete un optimism oarecare, după asta îi vine încrederea și normal, cam pe aici începe să pună banii unde cred că este greșit. Banii, dacă merg în sus și cresc, apare euforia asta când crede că este supradeștept și o să se ducă încă mai sus, dar asta iarăși este greșit. Când marketul începe a scădea, își dă seama că așa și trebuie să fie, marketul mai scade, mai crește și ca și cum o să se ducă înapoi, dar iar dacă nu ai cunoștințe și nu știi când să scoți banii la timp, oricum o să meargă totul în jos, da? Fără cunoștințe lumea lasă banii aici, merge cât în jos, iarăși cu gândul că o să crească, intră în panică, dacă o scăzut tare devine deja mai nervos. Dacă rămâne marketul așa, merge în depresie, disbelief și iarăși ne întoarcem la ciclu care e marketul aici, unde a doua oară cam nimeni nu se mai bagă, fiindcă deja a trecut unele etape și a apărut foarte mulți persuri în cap și cam nu vrea să se bage nimeni să mai investească sau să facă unele mișcări, ceea ce ține de market și cripto, da? Sau cripto și market și independență, unde a pus banii ce. De aici, dacă ne întoarcem la prima imagine, ne dăm seama că dacă începem corect, cu o logică oarecare și cu o evidență, noi retrăirile acestea pe market nu o să le facem, dar o să luăm decizii, cred că mult mai corecte și este important ca anume toate etapele să le treci, eu cred că și prin tine, dar cel mai bine să și urmărești pe cineva, spre exemplu, care a trecut etape și deciziile care le-a luat în trecut și să te înveți prin greșelile altcuiva pentru a începe să iei decizii, cred, mai corecte și mai raționale, chiar dacă nu sunt fondate, spre exemplu, de ceva statistic calculat. Deciziile trebuie luate anume în momentele când deja cunoști și ai o evidență a informațiilor foarte bine stabilite.
Asta este un ciclu care trebuie să luăm în considerare și cred eu că creierul uman trebuie de folosit în market atunci când ai în spate decizii foarte bine și cunoștințe foarte bine fondate. De aici mă întorc la toate temele și lecțiile care încerc să le dau, anume traduse din limba engleză în limba română, fiindcă poate mulți nu au acces la așa informații. Încerc să redau lecțiile și etapele care cred eu că trebuie să le treacă persoanele pentru a avea un succes, dar sunt de acord că mulți cedează și mulți ajung la un dezinteres în foarte scurt timp, deoarece suntem într-un timp când, cum am spus în videourile anterioare, influențați de media și răbdarea nu este așa de dezvoltată. De asta nu e așa de bine să luăm deciziile așa de ușor, doar prin așa încrederea că noi cunoaștem tot, dar în realitate nu cunoaștem nimic. Trebuie să analizăm, să avem evidențe, să ne formăm o logică bine stabilită și numai în cazul acesta eu cred că se poate forma o balanță așa a deciziilor care te va ajuta anume în market sau în viața de zi cu zi sau în toate mișcările care vrei să le faci. Sper că ți-a plăcut lecția, ți-a plăcut acest video. Dacă da, dă un like, o distribuire, urmărește pe canalul de YouTube, pentru că este foarte important să audă și alte persoane independență. Sper să nu fiu așa influențat, să nu vă influențez așa tare la creier, fiindcă vorbesc foarte mult, dar vreau să aduc informația care sper să vă fie de ajutor. Mulțumesc și pe curând!